De exemplu, de ce preferați dumneavoastră să vindeți o datorie de 50.000 de euro, cât am eu să vă plătesc? De ce o vindeți unui recuperator? Luați 3.000 de euro, atât. De ce nu negociați, domnule, cu mine și din aia 20, din aia 50.000 pe care am să vi dau? Eu v-aș da 25.000 mâine, m-aș împrumuta de oriunde să vă dau 25.000, deci practic să-mi reduc la jumătate. Dumneavoastră ați lua de vreo 9 ori mai mult decât luați dacă dați la recuperatori. Eu rămân în casă, că îmi doresc să rămân în casa aia, dar îmi doresc să rămân atâta timp cât acea casă nu este pentru mine coșmarul vieții. Și îmi doresc să rămân și să vă plătesc cât pot să vă plătesc. Iar dumneavoastră sunteți mulțumit că veți lua niște bani, spuneam, de vreo 9 ori mai mult decât luați dacă vineți la recuperatori și am închis socoteala împreună, domnul Popa. Asta știți că pe regulamentele băncii naționale, băncile comerciale trebuie să provizioneze neperformantele. Da? Acționarii băncilor străine, mai ales, nu mai vor, nu mai au, nu mai... Păi stai puțin, da, am înțeles. Dar încă o dată, haideți că nu trebuie să fim specialiști în domeniu. Dacă vinzi la o firmă de recuperare, iei 3.000. Dacă vinzi clientului, iei 25.000. Păi faceți-mă să înțeleg unde greșesc. Asta va fi un nou proiect de lege? Nu! V-am dat un exemplu de formă de negociere. Adică dacă negociezi cu clientul, categoric obții mai mulți bani decât dacă vinzi la o firmă de recuperare. Pentru că poate odată în țara asta am aflat și noi cine e în spatele firmelor de recuperare. Păi foarte multe sunt ale băncilor. Păi da, dar nu, sunt și offshore-uri, sunt și persoane. Păi acum că tot suntem în epoca asta cu offshore-urile. Pe mine mă interesează până la urmă că legea asta dă un instrument, domnul Popa, un instrument de negociere omului. Poate să decidă cum vrea să trăiască de acum încolo. Dar n-am auzit nicio bancă să invite la negocieri în bază. Ba da. Deja au început. Înscris. Sunt bănci care au invitat la negociere. Discuția înainte să notifice. Chiar mi-au trimis oamenii pe Facebook. Da? Invitație. Da, oamenii invită înainte de a notifica. Discuția pornise de la o întrebare de ce nu s-au dat niște norme. Și vreau să vă întreb ce se întâmplă, de pildă, dacă cel care dă în plată scoate prizele din apartament și așa, nu își mai plătește întreținerea și așa o dau în plată, nu mă interesează. Nu. Uitați, pe aici lucrurile sunt simple. S-a discutat la Comisia Juridică ce se întâmplă dacă omul nu își plătește. Nu, omul nu poate, pentru că atunci când se duce la notariat, cum bine știți, trebuie să obții un certificat fiscal. Ori certificatul la fiscal îl iei în momentul în care ești la zi cu plata impozitelor, a chiriilor de la cea dragă și așa mai departe. Deci sunt foarte clar. Dacă apartamentul nu e în starea în care a fost predat clientului, vor contesta de dacă ți-ai închis un balcon, dacă ți-ai... Păi nici băncile, stați puțin, că nu băncile l-au predat. Băncile, nu există un proces verbal de predare. Nu, dar nu e același bun, asta vreau să... Domnul Popa, sigur, eu nu mă îndoiesc că băncile, pentru că au acționat cu rea credință în toată perioada asta și dacă vreți putem discuta de tot ceea ce au spus în toată această perioadă, sigur că vor căuta tot felul de chichițe ca să încurce pe oameni, ca să... N-au ce să facă. Darea în plată merge înainte, indiferent de ce vor face băncile. Bun. De curând ați anunțat o altă inițiativă legislativă referitoare la imunitatea civilă și penală a conducerii BNR-ului. Da. În anumite circumstanțe. Știu că ați depus proiectul sau urmează să-l depuneți? Nu l-am depus încă, dar să vă spun ce s-a întâmplat. Ce e vorba? Uitați, eu am de ceva vreme de când am inițiat legea de rimplată, am constatat în statutul BNR că există acolo un articol 25, unde la aliniatul 3 se vorbește despre faptul că membrii Consiliului... Dar cum ați constatat? Mă iertați că... Ce să vă spun? Cum s-a întâmplat de ați constatat? Vă bănuiesc că n-ați luat statutul BNR-ului să-l citiți... Nu, uitați ce se întâmplă. E și asta. Are și asta o istorie. Lumea îmi spunea, zice, vezi că după darea în plată o să întâmple lucruri. O să înceapă ăștia să manevreze cursul, să nu știu ce. Bun, acum eu nu pot spune că e așa,
dar nici nu pot spune că nu poate fi așa, că Banca Națională poate influența cursul. Și sigur, având în vedere poziția pe care a avut-o vis-a-vis de legea de dări în plată, era de așteptat să se întâmple ceva. Și eu m-am gândit, dom'le, bun, și oamenii ăștia trebuie să fie trași la răspundere dacă influențează cursul. E bine, am constatat în statutul BNR că nu. Fiind legea dării în plată în dezbatere, chiar era aproape de era între votarea primată și cea de examinare, deci undeva spre sfârșitul anului trecut. N-am vrut să inițiez această modificare, întrucât m-am gândit că s-ar fi considerat, domne, uite, Zanfir are un război cu BNR-ul. Domn Popa, n-am, domne, vă dau cuvântul meu, domne, n-am niciun război cu BNR-ul. Legea asta pe care am făcut-o nu este o lege împotriva băncilor. N-am gândit-o împotriva băncilor. Nici nu trebuie să fie și nici nu va fi împotriva băncilor. E o lege care aduce un echilibru în raportul între client și bancă. Bun. Asta vrea să facă legea asta. Iar aici, ce s-a întâmplat? Vă aduceți aminte că luna trecută a mai trecut de Parlament o lege pe care eu n-am votat-o, am votat împotrivă. Era legea aceea de înființarea Comitetului Național de Supraveghere Macroprudențială. Știți, era acel comitet de 9 persoane. Bun. Acea lege a fost trimisă la reexaminare de către președintele României. Iar președintele României, dacă îmi permiteți, în cererea de reexaminare, ne-a spus foarte clar acolo la Ali că există un articol 11, alineatul 2, care vorbește de faptul că, și permiteți să citesc din scrisoarea președintelui, se instituie un nou tip de imunitate pentru o categorie de demnitari și funcționari publici, imunitate ce excede cadrul constituțional. Ei bine, acest articol 11 din legea de constituirea Comitetului Național de Supraveghere Macroprudențială este copiat din statutul Băncii Naționale. E vorba de articolul 25, aliniatul 3, care uitați ce spune. Membrii Consiliului Administrației Băncii Naționale României și personalul acesteia însărcinat să exercite atribuții de supraveghere prudențială nu răspund civil sau penal după caz și începe dacă instanțele judecătorești constată îndeplinirea sau omisiunea îndeplinirii de către persoane cu bună credință și fără neglijență și așa mai departe. Domnul Vasilescu a scris chiar azi un text în ZF în care explică că e într-adevăr sărac din punct de vedere literar, dar că pe fond e corect. Domnul Popa, haideți să vedem cât de sărac literar e. Membrii Consiliului Administrației și alții nu răspund civil sau penal. Domnul, e sărac literar? Eu nu cred că un asemenea text de lege, că cineva în România poate să nu răspundă civil sau penal, indiferent ce fac. Mi-ați spus de influențarea cursului. Cum o să demonstrați? Nu știu, dar nu vreau să demonstrez, nici nu mă interesează pe mine, nu-i treaba mea. Dar întreb, se poate vreodată cerceta chestia asta? Dacă eu doar am luat act de ce a spus președintele României, am constatat că acest text identic există în această lege și este datoria mea să o dezbatem public. Am spus-o în partid, chiar alaltăieri am discutat în partid, în grup parlamentar. Și înțeleg că PNL-ul susține, nu? PNL-ul a rămas în discuție. Deja sunt colegi care s-au exprimat pentru așa ceva. Președintele partidului, Alina Gorghiu, s-a exprimat pentru chestiunea asta. Va semna această inițiativă. Ca atare, nu văd de ce n-am instituit până la urmă o normalitate. Este pur și simplu un act de normalitate. Nu putem să... Încă o dată, și îmi cer scuze că repet, nu cred că trebuie să existe vreun text de lege în România care să spună așa, că o anumită categorie, că-s de la BNR, că-s de la Curtea Constituțională, de la Curtea de Conturi, de unde or fi ei, o categorie de cetățeni să nu răspundă civil sau penal. Nu cred. Eliminăm textul ăsta și nu mai discutăm de literar, neliterar. Am înțeles. În afară de posibila manipulare a cursului sau intervenții pe curs. Intervenții, care... da. Așa. Ce alte situații ipotetice țintiți cu această lege? Domnul, nu țintesc, domnul Popa, nimic. Încă o dată, adică... vă spun cu toată sinceritatea. Eu nu țintesc ca prin această lege să îngrădesc, să se întâmple ceva cu cei de la BNR, să mă răzbun în vreun fel pe cei de la BNR. E o mare prostie. N-am de gând lucrul ăsta. Vă spun încă o dată.
Am constatat, domne, că ne spune și președintele că este excede cadrul constituțional acest text de lege. Nu e datoria parlamentarilor să analizăm chestia asta, să o punem în discuție? Păi dacă excede cadrul constituțional, o rezolvăm. Eliminăm chestiunea că cineva nu răspunde în fața legii și am terminat discuția. Nu țintez nimic altceva decât să aduc normalitatea în cadrul legislativ. Va fi scris tot de domnul profesor Piperea? Păi știți ce simplu este proiectul, domnul Popa? Și vi-l și citesc. Se abrogă... Orice intervenție pe curs... Nu, domnul Popa. Se abrogă articolul, aliniatul 3 din articolul ăsta. Nu trebuie să scrie domnul Piperea. Nu. Se abrogă acest articol. Și mai era ceva aici, că uitați, iarăși, abrogăm și aliniatul 4, care spune cheltuielile de judecată ocazionate de procedurile judiciare inițiate împotriva acestor persoane se suportă de Banca Națională. Păi de ce, domnule? De ce dacă cineva dă în judecată pe cineva de la Banca Națională, de ce să plătească Banca Națională cheltuielile cu judecată? Adică oamenii ăștia... Pentru că au jurist. Păi nu, stați. Adică indiferent ce face omul ăla, păi, dumneavoastră, mă rog, nu sunteți la instituție privată, dar la o instituție de stat. Încă o dată, cheltuielile suportate cu avocații angajați de către instituția respectivă sunt plătiți din Banca Națională, că aici nu vorbim de juriștii băncii naționale. Banca Națională angajează o casă de avocați și onorarele casei de avocați pentru angajatul băncii naționale sunt suportați din banii băncii naționale. Eu nu cred, domnul Popa, că e în regulă. Are grijă de oameni. Are grijă de oameni. Hai, domnule, așa, de ce cei de la primărie, nu? Sau cei de la... Nu. Nu cred că este în regulă, dar haideți să spun ceva. Eu doar propun, domnul Popa. Sunt vreo 400 de parlamentari în țara asta care vor decide dacă această propunere e în regulă sau nu. Da, știu că pregătiți o lege similară, dar în plată, care să fie aplicabilă pentru programul Prima Casă. Programul care a fost acceptat din... Da. Vindarea în plată. Despre ce e vorba mai... Da. Știți că de-a lungul timpului, inclusiv în ultimul moment, eu am spus că din punctul meu de vedere și cei cu prima casă trebuiau incluși în legea dării în plată. Și am să și mă explic, domnul Popa, de ce. Pentru că din păcate ce nu li s-a spus celor cu prima casă e ce se întâmplă dacă ajung în situația să nu poată plăti rata la bancă. Și vă atrag atenția că deja sunt premize foarte serioase. Roborul astăzi e undeva la minim istoric, e cam 0,7, dar s-a și anunțat o creștere a roborului. Ori dacă roborul va ajunge undeva la 3-5%, ceea ce nu e deloc imposibil în România în câțiva ani, vă aduc aminte că a fost și 25%. Da, nu. Prima așa? Casă, cred că pe 20 de ani, în 20 de ani se poate întâmpla. Exact. Se poate tripla rata. Ori omul poate ajunge în situația să nu plătească. Și atunci, dacă nu plătește, se întâmplă următorul lucru. Plătește statul pentru el partea aceea de 50% da, care garantează. Deci banca e acoperită. Că și ia banii. În schimb, omul va fi pus în situația să-și piardă și casa, să fie urmărit și de ANAF pe datoria pe care statul o plătește pentru el în contul băncii. Și atunci n-ar fi o situație dezechilibrată. Adică, nu știu, un cetățean, domnul Popa, dacă și-a luat credit, nu prima casă, credit în condiții normale, poate stinge datoria către bancă dacă dă în plată casa. Discriminare față de cei care... Asta zic și eu. Și atunci, domnule, dar de ce? Și cum vedeți? Păi uitați ce vreau să fac, sincer, gândim acum la chestiunea asta, păi nu mă interesează ca oamenii să nu rămână în stradă, să-i aruncăm în stradă dacă nu-și pot plăti ratele la bancă. Pentru că n-am făcut nimic. Pentru că vin tot pe capul statului român. Și atunci, analizăm să modificăm odată prima casă, un amendament la legea prima casă și la ANL. Pentru că eu gândesc așa, să nu fie omul dat în stradă, casa aceea să o preia ANL-ul, pentru că este în obiectul activitatea la ANL-ului construcția și achiziționarea de locuințe, să achiziționa acea locuință, să-l ținem pe om în casă 5 ani, de exemplu, să plătească chirie, după care, în situația în care și-a revenit financiar, să poată continua, domnul Popa, rata la bancă. Pentru că el deja câțiva ani de zile a plătit rata pentru acea casă, a dat și un avans,
Da? Și cred că este îndreptățit, dacă dorește să mențină acea casă, să continue cu ratele la bancă. Trebuie să-i dăm o gură de oxigen, nu să-l aruncăm în stradă, pentru că, așa cum vă spuneam, e tot în dezavantajul statului român. Și dacă vreți, e și o chestiune, până la urmă, de normalitate. Păi ce facem? Ne apucăm, distrugem familii. O familie, când își pierde casa, nu e într-o situație fericită. Și atunci îi ajutăm în sensul ăsta. Știți, până la urmă vreau să dăm programului Prima Casă sensul pe care îl are, că s-a tot spus că e un program de sprijinire a tinerilor și a familiilor. Păi dacă e un program de sprijinire, hai să-i sprijinim. Că până la urmă, practic, programul Prima Casă sprijină băncile, pentru că băncile n-au niciun risc. Ei își iau banii și pleacă acasă. Rămâne omul, bietul din nou, și fără casă și urmări de ANAF. Ori marele avantaj despre care se vorbea că îl oferă programul Prima Casă, și anume dai un avans mai mic. Sigur, e un avantaj. Dar dacă nu mai poți plăti, ce se întâmplă? În viața unui om, în 25 de ani, se pot întâmpla multe. Ori dacă nu mai poți plăti, da? Hai să te ajute statul, dacă spunem că ăsta trebuie să fie prima casă. Îi ajutăm. Nu mai am o singură întrebare. Ce o să faceți în cazul în care avertizmentele, să nu zic amenințările Comisiei Europene, femeii se vor materializa, în sensul că o agenție de rating a amenințat că va downgrada ratingul sistemului bancar din România, Comisia Europeană a avertizat că vor fi costuri pentru țara noastră care se vor vedea în creșterea datoriei publice, în costuri pe care le va suporta orice cetățean. Din cauza legii de reimplată. Domnul Popa, uitați că, vedeți, adevărul iese întotdeauna la iveală și e cel mai sănătos să-l folosim. Chiar pentru comunicat al BNR-ului, undeva la începutul acestui an, s-a spus foarte clar că băncile sunt obligate să înăsprească condițiile de creditare, întrucât trebuie să aplicăm o directivă europeană pe care noi am transpus-o în Parlament chiar la sfârșitul anului trecut, se numește Legea Cerințelor de Capital, prin care ele sunt obligate să mărească aceste avansuri. De ce îi măresc avansurile? Nu din cauza legii dări în plată, ci din cauza acestei directive a cerințelor de capital. E chiar o recomandare a Băncii Centrale Europene către toate statele membre. Deci nu legea dării în plată este cauza acestor... Ce veți face în situația în care toate avertizmentele astea se vor materializa? Riscurile despre care vorbesc. Nu sunt din cauza legii dării în plată, domnul. N-am ce să fac eu. Vedeți, și cu în situația asta, până la urmă, piața va reglementa. Îmi spuneați la începutul discuției că sunt puțini care dau în plată. Da. Păi dacă sunt puțini care dau în plată, unde mai sunt riscurile despre care vorbim? Haideți că n-am niciun dubiu că până la urmă piața va regla această chestiune. Dar dacă se va ajunge la ce spun eu, și anume ca băncile negociază cu clienții și vor obține de vreo 8-9 ori mai mulți bani decât obțin astăzi când vând recuperatorilor, băncile să aleg cu mai mulți bani.